salutare, oameni buni, și bine ați revenit la mine în bucătărie. Bine ați revenit la o nouă rețetă de smoothie cu care să-ți începi ziua în forță, plin de energie. Plus că e și rapid, e ieftin, e foarte, foarte sănătos. Așa că toate ingredientele de care veți avea nevoie le veți găsi și în descrierea videoclipului. Metoda de preparare, blenderul își face treaba. Astea fiind spuse, eu zic să nu mai ardem mai urea și să dăm drumul la treabă. Azi am în plan un smoothie cu măr, îl am aici, frumușel, tăiat cu bulețe, struguri și ăștia la fel, o banană, zmeură, stai să iau una că țipă la mine. Ce gust! Ia, o punem frumușel înapoi și pe asta. Mai am aici sfeclă roșie și lapte de migdale. Tot în descriere găsiți și prețul, cât vă costă și pe voi acasă să faceți un smoothie. V-am mai spus, 250 de ml în magazin costă 13 lei, băi oameni buni, îmi vine să cred așa ceva. Și mie mi-a ieșit undeva la 800 de grame, am o foaie acolo, mă uit și eu pe ea, din când în când, 800 de grame, 8,70 lei. Dacă mai punem un pic, să zicem, mai renunțăm la 50 de grame, dar avem 3 porții, care a ieșit undeva la 2,90 lei porția. Deci ce vrei mai mult de atât? Așa că hai să ne luăm de treabă. Scăpăm frumușel de capac. Prima dată venim la fel cu laptele, cu ceva lichid în bolul ăsta. Am aici lapte de migdale cu vanilie. O să vă las eu acolo în descriere toate nebunile, toate datele. Așa, măr, scăpăm și de ăsta. Scăpăm, hop, așa, îl aruncăm, am împrăștiat prin casă. Mărul, acolo 150 de grame. Struguri, la fel 150 de grame. Zmeură, 100 de grame am aici. La revedere cu castronelul. Și sfeclă roșie coaptă. Asta e o nebunie. Mamă, mamă, stai să nu lăsăm nimic în urmă. Mai sunt câteva bucățele în castronul ăsta. Și puțină zeamă. Frumușel aici, gata, perfect. Hop. Mă pătez. Și bineînțeles o banană. O curățăm și pasta. Frumușel, după care o rupem și o punem aici la grămadă. Ia uitați-vă, perfect. La revedere, ordine. Punem capacul blenderului și să înceapă gălăgia, să înceapă nebunia. Pam, pam. Cam gata, suficient. Ia uitați-vă ce culoare frumoasă are. Mamă, mamă, am făcut și plating-ul aici să dea bine, nu de alta. Păi, de la culorile astea pe care le avem în bucătărie, mamă, mamă. Și turnăm ușurel, scăpăm de paie prima dată, să nu împrăștiem stânga-dreapta și priviți aici cât de bine arată în borcănașul ăsta. Eficient. Sper să ajungă și pentru ăsta alalt. Astea sunt mai mari borcănașele astea. Dar ia, perfect așa și ăsta. Perfect așa și ăsta. Cred că mai rămâne și mie ceva să gust, să nu stric aici tot feng shui-ul pentru poză. Ia să vedem în păhărel. Eu mai puțin el așa. Mi-ajunge de degustat. La revedere. Și să fim serioși, dacă mai venim cu ceva, nu știu, o zmeură așa deasupra sau două, trei zmeurici, dar mai întâi punem câte un pai, să nu uităm de el, frumușel aici, o zmeurică aici, două, hai, trei, că sunt foarte, foarte bune și gustoase și sănătoase. Trei zmeurici și priviți, ta-da-da-dam-ta-dam, să fim serioși, așa, da, smoothie. Și să vedem ce am făcut, că de mirosit miroase bine. Hai noroc și sănătate! Mama! Cred că îl pot trece printre primele locuri pe acolo. Demențial. Ce să mai, sper să vă placă și vouă, așa că nu uitați să dați subscribe, share, like, activați clopoțelul acela cu toate notificările pentru a fi la curent cu ce face Arvunescu la el în bucătărie, cu nebuniile astea de culori și cu smoothie-urile astea delicioase. Mamă, mamă, bye, bye, am treabă. Fac repede două poze și mă înfig în el. Pa!